protocoalele secrete dau peste cap planurile DNA cerere neașteptat în dosarul lui Radu Mazăre. Protocoalele secrete încheiate cu Serviciul Român de Informații par să pun bece în roate Direcției Naționale Anticorupție, la termenul de vineri de la Instanța Supremă, în dosarul Polaris, în care fostul edil Radu Mazăre este acuzat de fapte de corupție, omul de afaceri Sorin Strutinski, inculpat subliniere el în dosar, a cerut instanței să solicite DNA lămuriri privind implicarea SRI în această cauză. Apretorul lui Sorin Strutinski a cerut, vineri, magistraților în altei curci de casație sublinierei justiție, se solicite Direcției Naționale Anticorupție, DNA, structura centrală să emit lămuriri privind implicarea Serviciului Român de Informații, SRI, în dosarul Polaris, în care omul de afaceri are calitatea de inculpat, potrivit Mediafax. Cererea a fost lansată în contextul desecretizării protocolului încheiat în 2009 între Ministerul Public sublinierei Serviciul Român de Informații. În acest dosar, fostul edil Radu Mazăre are calitatea de inculpat, însă la acest termen a fost reprezentat de avocat, întrucât acesta încă se află în Madagascar. Instanța a stabilit un nou termen pentru discutarea acestei cereri pe 11 mai, când va fi discutat sublinierea raportul expertului. Presubliniere din telecompletului, judectorul Ionuc Matei a dispus sublinierea amendarea expertului cu 500 de lei, întrucât tergiversează acest demers. Potrivit procurorilor DNA, fostul primar al Constanței Radu Mazăre a fost trimis în judecat pentru 3 infracțiuni de luare de mită, abuzând serviciu dacă funcționarul a obținut pentru sine sau pentru altul un folos necuvenit sublinierei conflict de interese în form continuat 12 acte materiale. Alturi de fostul edil al Constanței, au fost trimis sublinierei în judecat deputatul PSD de atunci Eduard Martin sublinierei mai mulți funcționari din cadrul primăriei Constanța, precum sublinierei omul de afaceri Sorin Strutinski, acesta din urmă pentru 3 infracțiuni de complicitate la luare de mită. De asemenea, în acest dosar au fost trimis sublinierei în judecat deputatul de atunci Eduard Martin, asociat al SC Polarisme Holdingse.3.le, dar sublinierei SC Polarisme Holdingse.3.le, pentru complicitate la abuz în serviciu, dacă funcționarul public a obținut, pentru sine sau pentru altul, un folos necuvenit, precum sublinierei pentru dare de mit. În acela sublinierei dosar sunt judecați Gabriel Stan, viceprimar al municipiului Constanța la data faptelor, Tudorica Tolea, Doru Aurelian Harpalete, Alina Pavel, Ghiulnihal Mutalup sublinierei Sorina Laura Oprea, funcționarii în cadrul primriei Constanța la data faptelor, pentru abuz în serviciu. Potrivit unui comunicat DNA, în perioada 2006-2009, Radu Mazăre, beneficiind de ajutorul lui Sorin Strutinski, a solicitat suma total de peste 2 milioane euro sublinierei a primit circa 1 milion euro sublinierei.
sublinierei 2.472.303,8 lei de la reprezentanția două societăți comerciale, în scopul facilitării emiterii documentațiilor de urbanism necesare dezvoltării unor proiecte imobiliare de tip MAL, pe care aceste firme intenționau să le dezvolte în Constanța. De asemenea, în perioada 2008 la 2014, Radu Mazure, cu ajutorul lui Sorin Strutinski, ar fi primit de la SC Polarisme Holding SRL, al cerei asociat sublinierei administrator în faptera Eduard Martin, peste subliniere 8 milioane de euro, pentru ce a asigurat acesteia că subliniere tigarea unei licitații organizate de Primăria Constanța pentru delegarea gestiunii serviciului de salubrizare a ora sublinierei. Potrivit SNA, în anul 2008, între SC Polarisme Holdings.re. sublinierei Primăria Constanța a fost încheiat un contract având ca obiect delegarea serviciului de salubrizare pentru o perioadă de 25 de ani. Sublinierei un act adițional la acest contract prin care valoarea acestuia a fost majorat nejustificat cu 10 milioane de lei. În acest caz, mita a fost primit într-o manieră identic, prin intermediul unor contracte de publicitate fictive încheiate între SC Polarisme Holding SRL. Sublinierei acea sublinierei firm controlat de inculpații Mazure Radu Tefan sublinierei Strutinski Sorin Gabriel. Suma totală achitată în baza acestor contracte a fost, conform calculelor expertului desemnat, de 33.987.771,57 lei. Ca urmare a încheierii acestui contract a fost produs Primăriei Constanța un prejudiciu în sumă de 200.213.248,91 lei, din care TVA 36.811.616,60 lei, sumă care constituie în acela sublinierei timp un folos necuvenit obținut de societatea comercială beneficiară a contractului, susțin procurorii anticorupție.